Pe ulița cetății, copiii se jucau. Din zorii dimineții spre jucării priveau. Că-și ce-ar putea îi face altceva mai ușor, copiii să se joace, aceasta este a lor. Era o primăvară cu soare, cu scântei, când cei mai mici pe afară zburdau ca niște miei. Și jocul se întinde pe uliță din dos, în praful cel fierbinte se jucau frumos. Hei, fetelor, strigară în joacă tinerii, veniți și voi afară să ne jucăm de-a lei, sau poate de-a pirații, de-a prinși de război, sau, cum se roagă frații, la templu pentru noi. Și jocul se întinde pe uliți tot mai tare. În praful cel fierbinte, mulțimea e tot mai mare. Dar acolo lângă poartă, un tinerel simpatic părea lovit de soartă. E trist și singuratic. El stă pe scăunelul ce i l-au pus părinții. E așa de blând ca mielul. E așa de ales ca sfinții. Dar pentru ce privire ce o ține el în jos? De ce l-a prins uimirea de lutul negricios? Când uite ce sclipire pe boltă, pe alei și câtă strălucire și zbor de porumbei, privirea lui e neagră, mai neagră ca un corb. Acesta e copilul ce se născuse orb. Ar vrea și el să alerge, căci joacă o iubește, dar cine-i poate șterge amurgul ce-l orbește? Părinții îl duc de mână, căci ce-ar putea să-i facă? Priviți-l în țărână cum singur el se joacă. Iar când mai dă să încete din jocul lui ciudat, striga și el, mesete, o, dați-mi de mâncat. Ți-aud, mămico, pasul, de ce te-ai depărtat? El își înalță glasul și o strigă neîncetat. Dar parcă vitregia în casă îi le-a închis, destinul, bucuria și tot ce avea de zis. Toți fug de lângă mine și ce aș putea eu face când lor le rușine cu orgul să se joace? Hei, prietene, străine, hai, vino tu ca să te joci cu mine. Dar toți strigară nu. Nu fiindcă trista soartă, așa precum se pare, îl ține lângă poartă, mereu în așteptare. Mămica îi aduce un vas umplut cu linte. Hai, vino și mănâncă, copilul meu cu minte. Dar, mamă, o întrebare. Aș vrea să mai vorbești de stele și de soare, de tot ce tu privești. Și în timp ce el servește cu mare poftă lintea, mămica îi povestește și luminează mintea. Copile, uite cerul albastru minunat, iar lângă noi palmierul e verde colorat. Acolo e grădina cu flori înmiresmată, ce sfântă e lumina, ce binecuvântată. Ah, uite și o furnică și soarele integru. Nu văd nimic, mămică, că-și cerul meu e negru. Eu nu știu cum arată mulțimile de stele, nici cerul fără pată, nici luna printre ele, nici munții ce se leagă în lanțuri, nici furnica. Să știi, mămică dragă, căci eu nu văd nimica. Dar haide, mai repetă ce ieri mi-ai povestit din cartea cea secretă ce în templu s-a citit. Ce înseamnă profeția vestită la popor că va veni Mesia, Ceresc Mântuitor? O, da, când el apare pe țărm de Galilei, va fi lumină mare în țară la iudei, va fi întreg regatul de slavă, slavă plin, căci el e împăratul și soarele divin. Căci strigă cu putere profetul vestitor că el va da vedere, vedere orbilor și celor slab tărie și celor muți cuvânt și morții îi învie și îi scoate din mormânt. Iar cei care îl așteaptă să fie izbăviți, el este calea dreaptă la toți cei mântuiți. Ce-mi spui e foarte bine. Când Domnul va veni, se îndură și de mine și orb nu voi mai fi.
dar visul lui se șterge. Și tot nefericit, el prin cetate merge de alții însoțit. Copiii de altădată au devenit pescari. Ei lucrează pentru plată, căci toți cresură mari. Doar el, în ceață, lipsit de ajutor, la templu stă și învață să fie cerșetor. Și aceasta fără vrere, dar ce să facă Sila? El de la alții cere ca să-și arate mila. Îl cunoșteau preoții, mulțimea, fariseii. Îl cunoșteau cu toții la templu, toți iudeii. Căci toți treceau pe dunga pridvorului regesc. Dar prea puțin cu punga, în fața ei se opresc. Căci duhul de zgârcire cu lacăt le-a închis. Și milă, și iubire, și tot ce în carte e scris. Dar ceasul izbăvirii a început să bată, căci soarele măririi în templu se arată. Acum profeția, acum s-a împlinit, căci regele Mesia, Hristosul a venit. În fața lui se opriră o ceată și un păstor. Apostolii se miră de orbul cerșetor. Părinții și-au vina sau orbul vinovatul, deși a pierdut lumina, a cui a fost păcatul? La această întrebare Hristos le-a dat răspuns. Să afle fiecare secretul cel ascuns. El s-a născut ca Ava, Părintele meu Sfânt, să-și dovedească slava la oameni pe pământ. Hristos l-a uns cu tină și în urmă l-a trimis izvorul de lumină, el ochii și-a văzut. I-a deschis. El a văzut îndată când ochii și-a spălat lumina fără pată de noapte, l-a scăpat. Priviți, vă rog, balsamul, ce simplă doctorie! Noroiul, Siloamul, rămasa mărturie. Mulțimea se adună păstrând cu toți tăcerea, ca orbul să le spună cum și-a primit vederea. O, slavă, Doamne, slavă ție, eu văd, eu sunt salvat, sunt plin de bucurie căci tu m-ai vindecat. De-abia acum, mamă, te-am înțeles de plin cum mi-ai vorbit de soare și cerul cel senin. De-abia acum corbul negreala mea s-a dus, striga în templu orbul, m-a vindecat Iisus. De-abia acum zorii și bolta e senină, să vină cerșetorii la cel ce dă lumină. Veniți din largul zării, voi orbi de lângă drum, căci fiul îndurării mai vindecă și acum. Voi fii omenirii de patime orbiți, Hristosul mântuirii vă cheamă să veniți, ca să vă dea lumină în ochii sufletești, din slava lui divină, din slăvile cerești. Amin.